Suspiciunile privind utilizarea armelor chimice de către regimul din Siria trebuie să facă obiectul unei anchete imediate și aprofundate. Armata siriană a dezmințit categoric utilizarea de arme chimice la periferia orașului Damasc. Opoziția siriană susține însă că forțele subordonate regimului Bashar al-Assad au utilizat arme chimice în apropiere de Damasc astăzi, atacul soldându-se, potrivit insurgenților, cu 1300 de morți. Statele Unite au exprimat public sprijinul pentru o eventuală acțiune militară și între ele se află și țara noastră. Australia, Albania, Kosovo, Canada, Denmark, France, Poland, Romania and Turkey. Australia, Albania, Kosovo, Canada, Danemarca, Franța, Polonia, România și Turcia sunt țările care și-au exprimat public și în mod explicit sprijinul pentru acțiunea militară a Statelor Unite și, într-adevăr, este vorba de un sprijin politic și nu de implicare directă, a spus purtătoarea de cuvânt a Departamentului de Stat. Doamna Jen Psaki a explicat. Indiferent că tata e sirian, asta mă face român. Fiindcă am crescut, cunosc istoria României. Am învățat aici. Am crescut ca și creștin. Deci n-am nicio legătură personal, zic eu, cu Siria și cu arabii. Numele și atâta tot și faptul că tata e arab, dar eu nu am, adică crezi că aș fi putut să-mi aleg eu tata, cumva, când m-am născut? Nu. Deci a fost pur și simplu, asta e. Nu știu, faptul că taică-mi e arab nu mă face pe mine arab și nu mă face să nu fiu mai român decât Răzvan sau, mă rog,
Norbert. Ce te face taică să fii? Nimic, nu am nicio legătură strânsă cu el. Nu știu, mă face să fiu mai motivat, să fiu lângă copiii mei când o să fiu tată. Asta mă face să fiu. Și când îți schimbi numele? M-am gândit la un nume pentru tine. Da? Da. Care ar fi? Vasile. Frumos. De mult mi-am dorit așa un nume. Nu te simți ciudat, rău, știi că schimb numele. Eu dacă ar fi acum să schimb numele, nu știu ce nume să-mi pun. Gen. Nu știu, să te las pe tine să-mi alegi nume. Da? Orice ai? Da, să fie nume. Johnny. Nu mai, nume românesc așa. Ion. Ion blestemul pământului. Scriu o carte despre tine. Da. Nu Ion. Derbedeul, Ion Derbedeul. Nicu. Nu știu, Nicu. îmi pun numele Mihai. Mihai. Hai. Nu, Mihai. Trebuie să pe accent să iasă Mie. Nih. Nu știu, eu consider că numele ce ți le să pus de la naștere e cumva așa. Știi că îl trădezi cumva pe tata tău, nu? Stai un pic, de ce ai trădat pe cineva care nu există, practic? Cum nu există? Nu există, dar ce legături strânse am eu cu el ca să... Ce mă văd eu zilnic cu el, știi el ce fac. Dacă eu până acum mi-aș fi schimbat numele, el avea să știi. Mă privește doar pe mine strict, ceea ce fac eu de acum înainte. Și dacă o să afle? Să afle ce? Dar te-ai schimbat numele. Dar pot să-i și zic până la urmă, asta e o chestie așa. Dar prefer să-i zic după ce o fac. Dar nu se leagă pe mea cu Mohamed. Cum e numele lui tata tău de familie? Aluc. Aluc. Aluc? Da. Trăiești în vama, ești un pămpălău. Feeling creepy. Da, mi-e dor de ciocan. A, trecem pe aici sau mai prin colo? Mai prin colo trecem așa și mergem pe ulița aia după gardul la roșu. A, și nu mergem pe aici? Vrei să mergem pe aici? Hai pe Nu aici. știu. Păi nu știu. Da, dar e same shit. Și merg prin iarbă? A, măcar prin iarba asta. Nu, trecem exact acolo unde avem de mers, n-are sens. Și așa, noi neavând autoritatea aia, eram ca pasărea cerului, zboară încolo, încoa. Nu... Și mai ales că el, îți dai seama, nu tutun,
nu tu alcool. El dacă, eu și acum dacă mă întâlnesc cu el și am fumat o țigară, mă simte. Da? Dar te Dar simte? te simți vreodată? Nu a avut șansa. Dar maică mea o simțea tot timpul și zicea, spală-te pe dinți, mai mult. De ce așa? Când sunt eu nu mai fuma, știi? Era cu chestiile astea. Eu îți dai seama că, nu știu, cred că am ținut tot timpul să fac contra la ce... Zicea el? Da, zicea să nu bei, să nu... Dar de ce? Nu știu, țineam tot timpul să fac contra. Aveam tendința aia de a fi împotrivă, că, nu știu, nu-l vedeam atât de interesat, știi, când primești probabil, nu știu, sfaturi de la cineva care e dezinteresat și tu fiind tânăr, tinzi să faci cumva, nu știu, probabil cerșam atenția aia, știi? Nu. Știi la ce mă refer? Le fac la modul, hai bă, dă-ți interesul, frate, uite, fac ceva rău, vine, zi-mi ceva, știi? Da. Și nu era acolo, eu nu știu, eram foarte, foarte teribilist. Sigur, sigur, tata. Sigur, cum poți. Bine, tata, bun, pa. O să mă sune el când își rezolvă treaba, maxim o oră. E rău dacă nu vrei să spui. Crede că el pur pe tasul sau nu am înțeles care e problema. Mă enervează pe chestia asta. Eram curioasă așa, nu că să văd dacă treaba e ok, dacă nu. Eu îi fac toate poftele și el nu vrea. Chiar e înșit. M-au rămas așa blocat când te-a văzut, ca la dentist. Oh, cred că eu te-am întrebat, Hamada, dar n-ai vrut să-mi zici. Sau te gândi că nu-i dai față cu el. Mari banditi, ești tu. Asta-i treaba, dacă el taică, tu-i taică-tu. Trebuia să vorbești.
Și ce-i fac copiii, odrasule? Mama, dar ce-i fac băietul? Și fetița ori e surd. Bre, dar ce ai pățit? Lasă-mă, că ne arătă ce dracu. Lasă-mă, că la muzică jos. Lasă. Ce ai pățit de ești așa Eu de... n-am pățit nimic, dar nu mai vreau filmatul. Eu am atât la o concluzie că nu știu, trebuie și așa. Și care e concluzia? Lasă, lasă, că nu mă pot vedea. Care e concluzia, bre? Deci știu că ești mai complexe la mine, de asta, că și eu lucrarea am cuvinte. Îmi aduci un pic un desfăcător, te rog? Hai să că te așteptăm pe tine, că tu mai știi piesele, mă mai Cred că mă scuz că am intrat așa. Era pe drum. Pentru mine să mă aduci, te rog, pahar. Tu nu bei să bei din sticlă? Nu beau. Du-te, de ce? Nu. Hai, mă, partizan. Nu. Toată lumea? Până la E toți? ocazii tot adus. Bă, ce vreau să spun, hai să, dacă să facem un beat, să dați și voi, nu? E ok să dăm așa toți trei o strofă ca să... Nu? Nu vrei să dai? De ce nu? Ai luat bituri de mele? Acum. Aha, bine, acum. Aha, 1, 2, 1, 2, e pe loc, e pe loc, e pe loc. La omul meu, Crețu, în bloc. Venind de la humor, la o sticlă de vin, un pic de umor. Totuși, după prea mult alcool, s-ar putea să dau rime nasol. Da, totuși, ține bine, mai prinde o țigară. Imediat se face seară, trebuie să luăm trenul, să plecăm acasă. Încă o sesiune trasă, dar hai, mai bine lasă. Totuși, merge fin, mai pun un pahar de vin. E pentru toți cei la care țin. Pace acolo. Hai, prea chill așa cumva. E prea chill? Da, e prea... Și. Uitându-mă în buzunar, n-aș da 2 lei pe nimic. Am suflet hoi narcălit cu ciorbă la plic, nici vorbă de clip. Vrei să te ajut? Nu cred că m-aș putea acomoda aici. Să stau așa, într-o zonă de asta. Cum adică? Adică, să nu am ce-mi trebuie. Nu am Azi stai pe deal? Da, să nu am aparatură. Curent? Da. Nu. Comunitatea internațională salută acordul ruso-american de ieri privind Siria. Cele două mari puteri au convenit că regimul de la Damasc trebuie să predea în maximum o săptămână o listă cu armamentul său chimic, în caz contrar urmând să fie demarată o acțiune militară împotriva Siriei cu acceptul Rusiei, conform acestei înțelegeri ruso-americane perfectate ieri la Geneva. Alo, tata. Mă auzi mai bine? Da.
Și ziceam că o să plec și o să stau doar o lună de zile. Mă duc și o să lucrez în alt loc. Eu am trimis actele prea târziu. Copii de pe buletin, toate astea le-am trimis prea târziu. Și s-a ocupat locul ăla. Și acum o să merg la Oktoberfest. Știi festivalul ăla în Germania, nu? Și o să stau o lună de zile acolo. Da, păi bine, oricum o să continui colaborarea cu oameni. Da, bineînțeles, la lucru o lună de zile la Oktoberfest și... Na. Nu, o să servesc, acolo, cum ar veni la bar, cumva. Și servesc bere, chestii de-astea, e festival de bere, cumva. Și mă rog, o să fie 28 de zile exact. Și, o să fie 1000 de euro. Mi-a zis clar, atâta o să fie, 1000 de euro. Da. Azi am trimis și copia de pe buletin și toate astea. La tine cum e? Toate-s bune? Știi ce vreau să zic? M-am hotărât să-mi schimb numele. Pentru că, nu știu, consider că nu mă mai reprezintă deloc. Ok. Bine, o zi bună. Pa, pa. Foame, frate. Bun, acum fă pe bună.